Bună, eu sunt Paula. Iar eu sunt Oana. Și haideți cu noi la Două Vorbe. În episodul de astăzi vom vorbi despre anxietatea și frica de a conduce, școala de șofere, stereotipurile care vin odată cu luarea permisului și, cum v-am obișnuit, o să citim despre o experiență reală de pe Reddit. Paula, take the wheel! Haideți să vedem ce experiență vom citi astăzi. Dificultăți, școala de șofer este titlul. Ta-na-na-na. Și haideți să vedem ce are de spus persoana respectivă. Bună, sunt fată, am 19 ani, m-am înscris la școala de șofer de 2 săptămâni. Nu știu mai nimic despre mașini, dar bineînțeles m-am apucat să citesc legislația. După 2 cursuri de legislație rutieră, instructorul m-a chemat să începem orele de condus. Am fost puțin panicată la început, nici nu știam toate regulile încă, nici acum nu le știu, dar mă gândeam că poate nu mă scoate pe șosea în București chiar din prima, dar asta s-a întâmplat. Here I am, după 2 sesiuni de condus, cu un instructor foarte ironic, care mi-a zis că sunt praf. Sunt de acord, nu am ce să comentez la asta, dar mă simt de parcă ar fi trebuit să-mi explice anumite chestii dinainte să conduc, nu în timp ce conduc și să urle la mine că nu fac bine. Aoleu, dar stai, stop puțin. În primul rând, normal că nu știi chestii despre mașini. Normal, it's your first time. Și ce e aia școala de șofer? Școală! Să înveți! Nu poți să zici, sunt praf, nu știu și omul a țipat la tine. Păi, de asta vii, frate, la școala de șofer. Poți să nu știi absolut nimic și omul acela trebuie să știe cum să te ia încât să înveți, că doar nu poți să vii direct învățat. Ok, mai sunt cazuri. Mai sunt cazuri, dar din punctul meu de vedere, mai legal și mai bine este să te duci fără să te fi urcat vreodată la volan, pentru că tocmai acolo mi se pare că ar trebui să fie un spațiu safe, un spațiu în care tu să poți efectiv să înveți de la A la Z ce trebuie să faci în momentul în care ești pe șoseaua din București, cum a zis și fata asta. Da. Și de multe ori, cum cei care știu sunt traumatizați dinainte, că poate învață cu părinții care țipă la ei. Exact. Eu cu maică mea nu ne certăm în general, dar Doamne, când eram eu la volan și ea în dreapta mea, simțeam tensiune, era acolo, adică până nu țipam Stânga, puțin... debraiază! Ambrajul, apasă ambrajul! Da, efectiv, și de asta zic că oricum foarte mulți deja vin cu multă frică și multă anxietate și multe chestii și de asta ar trebui profesorii să fie buni, chiar să fie lideri. Exact. Haideți să vedem ce mai spune fata. Din experiența voastră, cum ar fi trebuit să procedeze instructorul când a văzut că eu nu știu să conduc deloc? Și am spus asta dinainte. Poate să mă ducă într-un poligon, pentru că am auzit și de varianta asta, dar instructorul meu nu a pomenit niciodată despre așa ceva. P.S. Sunt o fată sperioasă din fire. Din a doua sesiune am început să prind curaj când sunt la volan și să-mi înving această frică de a conduce, dar parcă faptul că primesc reproșul constant mă face să mă simt și mai nesigură pe mine. Înțeleg că trebuie să învăț din ceea ce instructorul îmi reproșează, dar uneori parcă pur și simplu mi se taie firul și sunt paralelă cu ce îmi zice. Dacă ați fost în situația mea, cum ați reușit să învățați să conduceți mai bine? Să treceți peste frică și să prindeți încredere de sine când sunteți la volan, lângă un om care face glume proaste constant? Cum reușiți să rămâneți concentrați pe drum și să vă păstrați calmul? Damn! Eu cred că trebuie să-ți schimbi instructorul. Short answer to your problem. Pentru că... Din punctul meu de vedere, sunt mulți oameni și nu numai instructori de școala auto. Efectiv, sunt mulți oameni care au această ironie în ei și simt că glumele acelea nesărate sunt de fapt doar glume și n-ar trebui să le iei așa de în serios, când de fapt sunt lucruri efectiv, nu știu, foarte tăioase, care dacă, pe mine, spre exemplu, sunt o persoană și eu mai sensibilă și iau lucrurile mult mai personal, pe mine poate să mă facă să-mi pierd, nu știu, concentrarea. Exact. Da, mai ales în momentul în care ești la volan, adică... Trebuie să fie relaxat la volan, nu trebuie să stai așa în coadă, crispat. trebuie să știi să te controlezi.
Adică trebuie să fii crespat că poți să faci prostii pe care nu le-ai fi făcut în mod normal doar pentru că ești atât de tensionat, știi? Da, eu chiar recomand să-ți găsești un instructor care este calm, care își iubește meseria, iubește șoferia și vrea să învețe și pe alții, că până la urmă una e să știi să conduci și una e să știi să explici și altora chestia asta. Mi se pare total diferit. Da, exact. Și tu ce sfaturi ai mai da? Păi, haideți să începem cu experiența mea. Eu am luat carnetul la 18 ani. Period, girl! Pentru că nu știu cum e la voi în familie, dar la mine este lege scrisă, adică cum ai făcut 18 ani, direct șut în cură, direct la lecțiile de condus, adică nu se pune problema. Și mai ales în orașele astea, cum ești tu din Slatina, Da. cum mai sunt eu din Barj, Bardovinești pe acolo, Craiova. Era ceva esențial, frate, la 18 ani ce puteai să faci? Trebuia să ții carnetul și să te plimbi cu mașina până la Mec și înapoi, genul ăla. Ce mec viața mea, că eu... Hai că de câțiva ani s-a deschis Mecul la voi, La 18 Slatina. ani mergeam pe baraj la Slatina, cine e din Slatina, știi că acolo se Noi la mergea. gară. Dar în rest, noi nu avem mec, noi avem mec de 3 ani sau ceva de Nu, genul. da, că toată lumea se plângea în Slatina că nu e Mec. Nu, și odată ce aveai mașină și te lăsau și ai tăi, că poate ai 18 ani, dar încă ești la mama și la tata, nu poți să faci tu ce vrei, mai mergeam la Craiova, la MEC, că aveam mașină. Și la noi tot ăla aia. Da. Dar după cum spuneam, la 18 ani pur și simplu a fost ceva de la sine, nici nu am luat eu decizia asta, da, îmi doresc foarte tare sau nu-mi doresc, pur și simplu a fost ceva ce am făcut, pentru că așa mi se părea firesc, fiind asta din familie, am zis ok, facem chestia asta. Deși nu aveam planuri să-mi cumpăr mașină sau ceva de genul, nu că aș fi avut eu bani atunci să-mi iau mașină, dar să zicem că poate îmi luau părinții, nu aveam acest plan, pur și simplu voiam să am actul în sine, ca atunci când poate îmi voi lua eu o mașină să nu mai stau să fac școala, tot stresul ăsta, că e foarte stresant să faci școala de șofer. Dar stai, scuze că te întreb, exact când ai dat și bacul? Ai dat și de permis? Nu, eu am dat în clasa 11-a. Pentru că eu am fost dată la școală la 7 ani și jumătate, dacă ați văzut episodul cu profesorii, știți? Am avut Și la probleme mine- cu matematica. Da, zice. Că eu am fost dată la 5 ani jumate, Eu la cu 7 ani Italia. jumate, deși avem aceeași vârstă. Avem aceeași vârstă? Da, bă, Cât ai? 24. Și așa, ca o paranteză, că tot am ajuns aici, mi se pare super important să iei permisul cât de devreme, în perspectiva mea cam până în 30 de ani, pentru că nu știi niciodată când ai nevoie de el. Nu știi Așa e. niciodată, știu că am mai vorbit cu Ana și nu știi niciodată când ai o urgență, când trebuie să conduci tu pe cineva sau efectiv se întâmplă o chestie și trebuie să conduci și tu nu ai permisul. Da, eu totuși cred că niciodată nu e prea târziu. În același timp, înțeleg la ce te referi până la 30 de ani, dar cred că și la 50 de ani, dacă ești apt și capabil și poți să dai de carnet, gen niciodată nu e prea târziu nici pentru Normal. facultate, Normal. nici pentru un visul tău, orice vârstă ai avea, dar at the same time, da, cred că cea mai importantă chestie e asta cu urgențele. Doamne ferește, adică se întâmplă ceva și poate spitalul e destul de aproape, dar în loc să aștepți pentru, nu știu, ride sharing, pentru un taxi, pentru un ceva, te duci repede cu mașina, nu știu, poți să salvezi viața cuiva, poți să... Urgențele astea, adică... Da, nu știu, mie chiar mi se pare mandatory, ca să zic așa, să ai permisul, nu contează că nu vrei să-ți iei mașină sau tu nu vrei să conduci în mod normal, este bine să-l ai acolo. Punct. Asta mi-a zis maica mea și chiar țin chestia asta cu mine și eu când o să am copii o să-i impulsionez să meargă să facă școală de șoferi, pentru că, sincer să fiu, chiar m-a ajutat în viață, m-a ajutat să-mi dea o doză de independență, fără de care cu greu stau acum. Pentru că nu am o mașină a mea și în momentul în care o mai împrumut pe cea a maică-mii, mi se pare extraordinar să am independența asta, să pot să merg unde vreau, când vreau, La orice oră vrei. la orice oră vreau și să fiu în siguranță, să nu fie vreun bărbat random într-o noapte să mă aducă de la club, să zicem. Nu? I can relate cu fata asta, pentru că și eu la prima mea experiență cu școala de șoferi am crezut că vom merge într-o parcare, că voi face acolo câteva manevre și cam aia e toată treaba. În Dar 2 ore? eu făceam o oră, sau mai puțin, 45 de minute, o chestie de asta.
Da, nu stătea mult. Really? Da. Damn. Și m-a scos pe singura șosea din Slatina, mă rog, nu e chiar singura, dar printre puținele, unde sunt 2 benzi dus și 2 întors, unde sunt tiruri, oameni care merg cu viteză și eu eram acolo. Oh my God, ce fac acum? Pe ce apăs? Nu știam pe ce să apăs, pe ce să... voiam să semnalizez și dădeam de ștergătoare. Era fix ca în filmul ăla, știi? Da, aia eram eu. Așa că, sinceră să fiu, și eu am avut temerea asta. Și câteodată încă o am, adică dacă nu conduc foarte mult timp, încă am așa niște chestii, așa niște emoții, dar trec, sinceră să fiu, ăsta e ca un exercițiu, ca și cum ai face la matematică, exersezi până devii din ce în ce mai bun. Și ăsta este sfatul pe care ți-l dau eu și oricui. Experiența mea e puțin mai experimentată, puțin mai lungă așa, adică... Doamne, la mine era tot chestia asta exact ca la Paula. Oraș mic, la 18 ani ce să faci, trebuie să-ți iei carnetul, nu? Și eu mai am atunci și cu Bacu, adică eu eram cu Bacu atunci, știi? Și eu personal nu voiam carnetul atunci, dar îmi doream carnetul, chiar îmi doream să am independența asta. Știu că din nou mă dusese și pe mine, ai mei, poate pe un câmp. Dacă vede cineva de la poliția asta, glumesc. Este doar o poveste fictivă. Fictivă, da? Să fiu sinceră, și eu am fost cu Dacia pe câmp, dar nu mai spune la nimeni. Da, povestim, este despre altcineva care se ducea pe câmp. Și gen, mie chiar îmi plăcea, știi, că m-am dus atunci cu tati și am condus mașina, chiar mi se părea foarte tare. Și eu chiar a fost calm atunci. Chiar că știu că părinții sunt și sincer, dar și acum am anxietate cu tati în dreapta sau cu mami, dar mi-a mai trecut. Dar whatever. Da. Și când m-am dus eu, m-am simțit puțin mai mult împinsă de la spate și eu nu sunt genul ăla de om. Adică pe mine nimeni nu pune presiune nimeni pe mine. Mai ales eu eram genul ăla, haide, bea alcool, haide, fumează. Eu eram, nu, dacă nu vreau, nu vreau. Genul ăla de om sunt. Dar cu chestia asta am simțit cumva presiunea. Nu dau vina pe altcineva, că până la urmă tot eu trebuia să aleg. Dar am simțit că trebuie să fac școala aia de șofer și am, ok, și mai ales că eu nu trăiam chiar în oraș, trăiam cumva lângă, la un sat de lângă oraș și bineînțeles că mă mai gândeam, bă, dacă mi-au și eu carnetul, poate să-mi fie și mie mai ușor, nu trebuie să mă duc ai mei sau nu trebuie să mă ducă sora mea până în oraș, dacă ies și eu, dacă nu știu ce. Și sub toate chestiile astea am zis, bine, hai să dau. Și nu făceam mare plăcere, nu era atât de... Parcă îmi plăcea, dar în același timp eram fete, parcă nu mi-l doresc acum. Efectiv. Și până la urmă, exact înainte să dau orașul, că luasem sala, whatever, înainte să dau orașul, am făcut un accident. Nu eu, bineînțeles că doar eu nu luasem carnetul, era cineva la volan. N-a fost un accident foarte grav, dar cumva m-am speriat, vă dați seama, cu câteva zile înainte să dau orașul. Totuși m-am putut controla și chiar m-am descurcat la oraș când am dat. Dar acel polițist a zis, o să fiu un șofer foarte bun, dar astăzi nu-i dau carnetul. Și am, de ce? Pe bune! De ce? Să faci acest comentariu și să nu-i dai carnetul. Acum e că de ce? Și sunt mai mulți factori implicați aici. Eu am vrut să iau corect carnetul și cu asta am zis totul. Și după am plâns, eram așa supărată, am luat carnetul, chiar că nu mi-l dorisem cu adevărat atunci. Dar am așa, nu știu, supărată, știi? Și mai ales că eu, chiar dacă nu am fost extrem de studioasă așa, eu mai mult am fost un copil care a prins nu neapărat a prins din zbor, dar citind foarte mult și îmi plăcea să mă la documentare, eram mai social așa, cumva mă descurcam foarte bine și la școală și în toate arele vieții mele, încât ăsta părea un eșec, chiar că era o prostie până la urmă, dacă te gândești la chestia asta, aveam 18 ani, mai aveam toată viața să mai dau. Da, nu, dar înțeleg perfect sentimentul, pentru că și la mine și în grupul meu de prieteni și poate și mai sus, nu știu, că mai știam oameni de vârstă mai înaintată care dădeau, spre exemplu, carnetul, era un eșec, era luat ca un eșec, aoleo, n-ai fost în stare. Da, și un fel de bârfă din mamă, ăla n-a luat. Știi, gen, de ce? De ce? E efectiv o chestie pe care nu o poți controla. Poți controla până în momentul X,
dar de acolo nu mai ține de tine. Da, mie mi se pare acum că mă gândesc și atunci cumva eram conștientă de asta, dar pentru că simțeam presiunea aia prea mult că vai n-am luat, parcă uitam că nu e chiar așa mare lucru, știți? Și după am zis, haide că mai dau o dată, dar chiar că din nou nu voiam. Băi, frații mei, și nu mergea mașina. Nu pot să cred. Deci ăsta era universul care spunea Oana, it's not your time now. Da, it's not Fă your asta time to când shine. vrei. Frații mei, nu mergea mașina. Bă, nu pornea și am... nu pornește. Și știți când se dă cronometrul ăla, mă rog, că începe... Și practic la mine a avut o tabletă care și filma. Nu știu, cred că și la mine filma. De fapt, da, dacă tu ai dat cumva... Puțin mai devreme... Da, cred că și filma. Și s-a dat și cronometrul ăla și am, tot încercam. Nu merge, i-am spus polițistului, oricum eram așa emoționată și îmi zice, domnișoară, nu pot eu să ating acolo și dumneavoastră mai încercați. Bă, am încercat, nu știu câte ori, bă, nu mergea. A oprit ăla, a încercat el, nu mergea. I-am, bă, dacă nici la el nu merge. După vine, știi, și instructoarea mea, nu mergea mașina, am de nu merge, nu mai dau, frate, nu mai vreau să dau de carnet, gata, lăsați-mă, e un semniță să Și după chestia asta, din nou, eu pot să zic că chiar mă simțeam așa, ca și cum, bă, căcat, e un eșec, adică, what the fuck. Dar, din nou, acum privind așa în perspectivă, nu era mare lucru. Și până la urmă am zis, când o să fiu pregătită, vreau să dau. Da. Și cu cât a trecut timpul mai mult și eram și la facultate și mă gândeam la chestia asta, că mergeam foarte mult cu metrou, cu tramvaiul, cu Uber mai puțin, că n-aveam bani. Uber, nu. Și tot mă gândeam că ar fi mult mai sigur pentru mine să-mi iau carnetul, știi? Dar, din nou, încă aveam frică, încă aveam anxietate. Deci dacă mă gândeam la carnet, îmi venea să tremur, genul ăla. Da, era kind of trauma there, adică... Da, kind of full out. Da, pentru că e chestia aia de, bă, m-am simțit așa de nașpa când am făcut chestia asta, nu mai vreau să mă simt așa. Exact. Da. Dar... ai trecut peste. Da, frații mei. Deci, iubitul meu și-a luat carnetul. Și eu tot, de atâția ani, tot aveam gândul să dau, dar nu mă simțeam încă... Niciodată nu te simți 100% pregătit pentru ceva, dar tot mai ai niște feeling-uri pe care eu încă nu le aveam. Nu dau încă, lasă, stau bine în metrou. Și după ce el și-a luat carnetul, el chiar mi-a dat foarte mult curaj. Și mi-am dat și eu singură curaj și am... Bine, dar... Vreau să-mi plătesc eu școala, vreau să plătesc, dau și de 10 ori, dar mi-am pus niște chestii astea în cap, la modul, nu mă interesează, dau de 10.000 de ori, că știu că e greu în București, dau de 10.000 de ori până când iau, nu mă mai interesează, încerc și m-am dus efectiv, am căutat recenzii pe Google la o școală de șofer și am găsit un instructor extraordinar, nu pot să vă explic, nu pot să-i spun numere, că nu știu dacă e ok cu asta, dar dacă vreți un instructor în București bun, în sectorul 3, dați-mi mesaj pentru că am unul perfect. Ce tare. Efectiv, l-am găsit din recenzii și m-am dus singură și omul era atât de răbdător, atât de... Eu am plâns la o oră, dar gândiți-vă cum era trauma mea. Eu chiar mă descurcam și instructorul meu îmi zicea, Oana, tu chiar te descurci, e foarte bine, Oana, tu poți. Era așa o mantră a lui meu, îmi zicea, Oana, tu poți, Oana, tu poți. Și am, da, pot. Și am foarte treabă. El are și o fată și cred că știa cumva cum să vorbească într-un mod mai ok. Cum spunea și această fată de pe Reddit, foarte mulți sunt misogini, libidinoși, nașpa, ironici, bag așa frică în tine, dar el era și este un om foarte ok și simțeam că eu capăt încredere în mine, da. Ce drăguț. Da, nu? Și mă simțeam cumva așa safe și da, la o oră, doar pentru că se apropia efectiv și sala și orașul și parcă nu mai am eu, că îmi și spunea instructor, gen, Oana, parcă nu ești tu azi la volan, că eu știam că trebuie să dau și sala da, erau emoțiile alea de că se apropie. Da, și mă copleșise și mi-a spus, ok, fă stânga, aici am semnalizat și n-am făcut stânga, am luat-o în față.
Și eu, în mintea mea, în momentul ăla, pentru că am panicat, am avut impresia că am luat-o pe contrasens. Dar n-avea nicio treabă, pur și simplu, și au început să plâng. Oh my God! Deci am luat-o în față și instructorul s-a uitat și am venit și a spus, tu ai luat-o în față, nu este mai lucru. Ok, semnaliza stânga, dar încă ești la școală, încă învețeam. A putut să impresia că am luat-o pe contrasens. Și m-am calmat. A fost așa, eu de asta vreau să împărtășesc lucrurile astea cu voi, să vă spun că e normal să treci prin eșecuri, să nu iei din prima, să te panichezi, să multe. Care e problema până la urmă? Nu te definește ca om și unii oameni sunt mai buni la anumite lucruri, Da. unii mai puțin buni. Din nou, not a problem. Și îmi aduc aminte că am fost atât de obsedată încât la sală eu am luat 26 din 26 în București. Bă, 26 din 26, gen, eu nu m-am oprit. Le mâncai întrebările alea pe pâine, nu? Da, am și învățat foarte mult. Mintea mea, eu eram, acum trebuie să fiu amazing. Și frate, eu nu m-am oprit. După ce că am văzut că luasem deja, eu tot am vrut să spun la toate întrebările. 26 în 26. Am luat sala, dar am avut emoții și la sală, pentru că din nou erau și eu. Și tu ai avut emoții. Da, am avut emoții. Eu am emoții la fiecare chestie, așa, care simt eu că este puțin not my usual type of day, știi? Adică am învățat la sală ca și cum aș fi învățat pentru, la momentul ăla, o teză, ceva, că nu pot să spun examen, că n-aveam examen atunci. Dar eram așa cu foicica, cu pixulețul, cu highlighterul, așa, aveam aplicații pe telefon și făceam asta într-una. Cum prindeam, nu știu, 10 minute libere, pam, întrebări. Și le învățasei, nu Da, deja. le învățasem deja și am luat, cred că 23 sau 24, nu știu, adică ceva pe acolo. Nu maxim, dar în orice caz. Nici eu prima oară când am luat sala nu luasem maxim. Cred că 24 sau 25, un curcat ăsta, adică nu. Acum luasem maxim că... Chiar era ceva super important și... Da, în momentul ăla simțeam că cumva vreau să excelez pentru mine, pentru for myself, pentru nimeni altcineva. Și din nou, eu am vrut să mă duc singură peste tot. Și ai mei îmi ziceau, sigur nu vrei să mergem cu tine? Nu! Eu merg singură și la sală și la oraș. Și gândiți-vă că am luat whatever 26, ok, că m-au programat pentru oraș. Nu știu dacă știți voi traseul Antilopa, cine a dat în București, sectorul 3 poate știe. Și că e unul dintre cele mai grele trasee. Mă scuzați, nu sunt chiar așa deșteaptă. I'm a girly girl. I'm a girly girl. Whatever, deci e unul dintre cele mai grele trasee și așa se spune, sincer. Eu cred că mă și obișnuisem cu el și înainte să dau orașul cu o noapte înainte, eu în loc să dorm, să mă odihnesc, nu puteam să mă odihnesc. Da, e normal. Da, dar gândește că eu eram pe YouTube și căutam toate variantele de trasee Antilopa și mă uitam, chiar că eu știam că mai mersesem acolo cu mașina de eu, mă uitam la toate clipurile alea pe unde merg șoferii. Exact, șoferii pe acolo sau pe unde mai putea lua, știi? Și uite ce asta făceam. Mă rog, și mă duc acolo dimineață, bineînțeles, deci aveam niște emoții, nu pot să vă explic, îmi bătea inima și respiram, am așa, yoga, Zen, fii zen, Oana, aduți aminte, yoga, să respiri, să te concentrezi pe asta. Dar, Doamne, deci aveam niște emoții, nu mă pot explica. Și eu la fel. Și tu? Îmi simțeam inima în gât, așa eram, deși când am plecat, dar după ce am început să conduc, s-au dus cumva. Să știi că atunci când ești cumva în momentul ăla nu mai ești chiar așa. Da, pentru că faci altceva, te concentrezi pe condus, nu te mai concentrezi pe cum o să fie, ce o să fie, mamă, uite polițistul, mamă, vine încoace. Da, încerci să te și separi, știi că e cumva acolo. Și eu, ca să vă spun pe șireau toată experiența, gândiți-vă că erau mai mulți polițiști tineri și tot veneau acolo și mie mai zicea instructor, am înțeles că acel polițist e ok. Și eu mă gândeam, poate pică ăsta. Nu picam. Mai venea unul. Am înțeles că și acel polițist e ok. Nu. Și vine un domn care părea puțin mai dur. Și spune instructor, am înțeles că domnul acesta e mai dur. Și spune, Vigu, Oana. Parcă, deci îmi imaginez toate chestiile astea când povestește Oana acum, da, sunt așa. Da, efectiv. Păi gen,
gen, rezic și cu zuvredul la gură, că parcă eram așa Încă super impregnat. proaspete. Da. Chiar că a trecut deja, nu știu, un an și ceva, adică aproape 2, cred că au trecut, nu știu, trebuie să mă gândesc puțin. Cred că de un an jumate, cam așa de când am eu carnetul. Și gândiți-vă că eram, păi nu iau. Gata, s-a terminat. Păi nu iau, dacă cred că e mai dură. Avea și fața puțin așa dură și am... și din toată m-au luat emoțiile. Eu trebuia să dau prima. Pentru că era ceva cu mașina, trebuia dat al cuiva, că dacă pici la polițiști diferiți față de colegii tăi care au același instructor ca tine, cumva trebuie să împărțiți mașina aia, că pe mașina aia ați făcut școala, whatever, și eu trebuia să fiu prima. Bă, eu în viața mea mereu sunt prima. Și când am sărit cu parașuta, eu am sărit cu parașuta, gen, cine? Eu am fost prima, dar am și zis, bine, sunt eu prima, bine, sar prima din avion, aia e. Da, like, it was like să sar de pe canapea, nu știu. Aia zi, it was putea. nothing. Nu știu, e o senzație foarte mișto. Ok. Da, whatever. Și gândiți-vă că deci de asta spun că instructorul meu a fost extraordinar, pentru că din nou îmi spunea asta, îmi spunea și că gen se apropia puțin de mine. Oana, tu poți, te rog, deci controlează. Tu poți, crede-mă, tu poți, tu conduci bine. Și eu am... Da, să plâng, efectiv, aveam Lacrimai, știi? Jur că aveam, Paula, lacrimi în ochi, aveam lacrimi. Și am așa, la modul ăla și a zis puțin mai tare, haide fără emoții și polițistul a spus ceva de genul că, cum fără emoții? Și la modul, poate e ok, e și el om până la urmă. Da. Ok, calmează-te. Păi și m-am urcat în mașină și am așa în mintea mea, gata, controlează-te, conduc ca și cum e doar o altă oră, concentrează-te, care pe mea. Măi, și am plecat de acolo și chiar nu mi s-a părut greu, adică simțeam că mă pot separa de omul care e lângă mine și pot conduce super ok. Dar bineînțeles că atunci când ești la examen, aștepți mult mai mult decât ar trebui, poate trebuie să faci stânga. Păi dacă te lasă cineva, nu ai voie să te bagi decât dacă zice polițistul, ok, bagă-te, știi? Că practic trebuie să fii foarte aware și whatever. Și m-am descurcat foarte bine, cred că mi-a scăzut niște puncte că... am oprit la o trecere de pieton, dar pietonul ăla nu voia să treacă cumva. De fapt, nu era trecere, era puțin mai departe de eu. Ziceam, dacă sare în fața mașinii, dacă vrea să treacă. Păi, dar nu înțeleg de ce să-ți scadă, că tu chiar ai fost, Păi, dacă punea piciorul pe trecere și tu nu opreai, acolo nu-ți dădea deloc permisul. Deci mai bine așa. Da, păi asta e mai bine așa să-mi scadă 6 puncte sau cât mi-a scăzut. A fost cumva o părere nejustificată, ceva de genul, că adevărul e că eu recunosc, omul ăla chiar era departe trecere. Nu contează, trebuie să dai prioritate și la furnici când dai examenul. Asta efectiv. zic, deci la examen fiți foarte, foarte aware. Și Exact. ce am mai făcut? Nu știu, am făcut parcarea bine. Eu acum personal, când a scris acolo admis, Nu-ți venea să crezi. Mulțumesc, și a trebuit să stau în spate, că n-aveam telefonul, a trebuit să stau în spate cât timp mai dădea și altcineva. Să fii martor, da. Da, și uitam pe ce am eu, admis. Și am luat din prima la București și Sara și orașul. Bravo. Period. Și de asta niciodată nu e prea târziu și așteptați cât simțiți voi. Exact. Eu am luat practic carnetul la 22 sau 23. Cred că 23 împlinisem. Dar și am carnetul cam de un an jumate și e foarte bine să conduceți în București. Pentru că eu acum sunt foarte relaxată, adică foarte mai am emoții, pentru că eu conduc cam în fiecare zi. Asta ce ziceam, că exercițiul contează foarte mult. Exact, că mulți poate au carnet de 20 de ani, dar dacă nu conduc efectiv degeaba, trebuie să conduci, ok, că practic tot începător sunt. Conduc mult, dar la parcă tot am o problemă. E ok. Chiar e ok. Și la parcări cred că aceeași chestie. Trebuie efectiv să parchezi într-una, în toate modurile posibile și la un moment dat pur și simplu îți merge mâna așa fără... Știi? Aia zic, dar m-am îmbunătățit două. Da. Dar parcă tot am uitat chestii. Tu, care e dezavantajul tău, așa să zicem, la volan? Sinceră să fiu, din pandemie, nu aveam înainte problema asta. Nu am mai condus cam un an atunci. Pe drumuri din astea, nu știu, în afara Slavinei sau maxim până la Craiova, am fost chestii din astea. Și nu am mers pe autostradă spre București, n-am condus eu. Aproximativ un an, să zicem, nu știu, 80 luni, ceva de genul. Și nu mi-am dat seama că a trecut atât de mult timp și că s-ar putea să am niște probleme. Pur și simplu m-am urcat la volan și am plecat, că eu eram foarte sigură. Cred că începusem să am niște probleme și cu vederea.
și se întunecase când am plecat eu, iarăși o chestie care mie nu-mi place să merg pe întuneric, și m-am trezit pe autostradă cu tiruri trecând pe lângă mine și făcea mașina așa când treceau pe lângă mine cu super mare viteză și efectiv am oprit într-o benzinărie pentru că aveam un mini-atac de panică din cauza tirurilor. Fie văzusem ceva, vreo știre, știu foarte bine când cântăreața Mira a postat că un tir efectiv s-a dezechilibrat și a căzut peste duba lor în drum spre Craiova, cred că era o chestie de genul. Și au mers la spital și chestii de genul, toată lumea a fost ok, slavă Domnului, dar cred că rămăsesem cu ceva știre în cap și de atunci am o frică foarte mare de tiruri. Până acum pot să spun că e mai ok, adică pot să depășesc în momentul în care chiar văd că nu vine nimeni din față la modul ăla. Nici nu mă ajută foarte tare puterea mașinii pentru că mașina mea este manuală, nu are așa multă putere, nu are un motor mare și trebuie să am puțin timp până să fie demarajul ăla. Trebuie încurajată mașina, așa Da. era și la Goganul meu. Da, și mă gândesc că în momentul în care o să am o mașină care, frate, bași piciorul în accelerație și te-ai dus, cred că o să fiu un pic mai încrezătoare să fac depășiri. Așa e. Dar, sincer să fiu, cam asta este problema mea, sunt tirurile și faptul că e frica asta de depășire și, Doamne ferește, să n-apuc să mă duc în fața mașinii până să vină celălalt. Maica mea e la modul, iese și dacă simte că n-are loc, se întoarce înapoi și intră înapoi în linie. Mamă, n-am făcut niciodată asta. Eu cred că am făcut-o odată, dar gen, sigur aveam timp să mă duc și înainte, dar am simțit eu să mă bag înapoi, dar aveam timp să fac asta. Nu, frate, la ea e ceva super așa, pam, pam, direct, n-am timp, mă bag înapoi. Adică super chill, foarte așa și mă uit așa din dreapta la ea. Dar poate ai și experiență. Cât de câți ani conduce? De la 20 ceva. Asta zic, adică odată ce ai, cum ai zis și tu, că tu ai zis asta, cu cât mai multă experiență ai, cu atât e mai bine. Adică ea având atât de multă experiență își dă seama. Da, și eu cred asta, dar fie vorba între noi, în momentul acesta eu cea mai mare încredere o am în mine. Mi se pare că eu conduc super safe, știu să fiu aware, știu să, nu știu, să am acel instinct de să te ferești în momentul în care poate tu faci ceva bine, dar, nu știu, vine unul care habar n-are sau nu e atent și trebuie să te ferești. Chiar mi se pare că am instinctele astea și da, chestia este să continui să faci lucrul ăla de care ți-e teamă. Continuă să parchezi, Oana. O să, și mai trebuie... Da. Tot așa, cred că tot cu Iubi vorbeam despre chestia asta. Iubi, mai învață-mă tu să parchezi, că e super bine la parcat și meu mă uit, wow! Că eu la parcarea treagă eu chiar pot să o fac, dar dacă e locul prea îngust, băi, nu iese! Nu iese! Sunt așa la modul la el poate să bage și așa. Și sunt, oh my god. Dar e bine cumva că e ultima problemă asta cu parcatul până la urmă. Cum ziceai și tu, și eu tot cea mai mare încredere am în mine, pentru că eu sunt super prudentă, știu și să mă bag dacă e nevoie, nu sunt teribilistă. Nu. Și nu încurajăm chestia asta. Nu. Și nu încurajez să ia carnetul oamenii care poate au probleme de sănătate, probleme mentale, pentru că, din păcate, se întâmplă destul de mult să le fie dat carnetul oricum. Pentru că... Da, și nu numai oameni care, să zicem, că au o mică problemă și pot scăpa de chestia asta, sunt oameni care, prin lege, nu au voie să aibă carnetul. Și cu toate astea, se poate. Exact, nu, asta eu e nu sunt... incredibil de greșit. Da, sau eu personal poate e destul de dur, dar odată ce văd că un șofer are probleme cu drogurile, cu alcoolul, mi se pare că nu ar mai trebui să aibă carnetul niciodată. Din nou, poate e prea dur pentru unii oameni, dar eu de pe asta sunt pentru că se pot întâmpla foarte multe lucruri greșite. Da. Dar nu este ok. Eu credeam că în ziua de astăzi nu prea mai există oameni care se urcă la volan sub influență, indiferent ce înseamnă asta. Și eu eram, Doamne, normal, adică dacă am intenția să gust ceva, să beau ceva, să mă distrez în seara aia și să nu-mi pese de nimic, ok, există Bolt, există Uber, există taxi, efectiv.
foarte multe variante, chem pe cineva să te ia, un prieten, pui părinții dacă ești la părinți, adică sunt foarte multe variante. Nu te urci la volan neștiind ce vei face în seara aia, pentru că eu nu prea cred asta cu... M-am dus cu mașina, am băut, așa, surprise, și după ce să fac, nu puteam să las mașina acolo, m-am urcat și am... Las-o! Da, las-o Și acolo. dacă ți-o ridică, Doamne ferește, dacă tu faci vreo prostie la volan, e mai rău decât să-ți fie ridicat mașina și să fi dat un ban să-ți ridice mașina, nu? Da, normal. Să-ți o recuperezi, whatever. Și da, pentru mine a fost o surpriză foarte mare când am tot auzit lucruri și nu numai la știri. Am auzit lucruri din preajma mea în care oamenii s-au urcat la volan morți de beți, nu că am băut un păhărel și pot să fie ok. Cum? Și mie mi se pare, Doamne, chiar mă închinam așa și ziceam, bine că nu s-a întâmplat ceva. Că nu s-a întâmplat ceva, că poți efectiv să faci un accident și să omori și oameni nevinovați care n-au nicio treabă cu faptul că ești responsabil la volan. Și de multe ori poate vrei să... Eu nu cred că am asistat la foarte multe lucruri de genul. Dacă aș asista, bineînțeles, aș încerca cât de mult aș putea să nu conducă omul ăla, dar de multe ori nu ai ce să faci. Dacă e violent, dacă e bărbat, dacă se întâmplă multe, poate chem poliția. Dar până când vine și poliția, din nou se întâmplă tot felul de lucruri și Dar noi încurajăm din nou să sunați la poliție, să vorbiți despre asta în cercurile voastre cât de ne-ok e. Da, adică nu faceți în chestia asta ceva mișto. Știu că mai ales când ești adolescent, acolo 18-19 ani, e foarte tare să bei, este ceva foarte mișto. Credeți-mă că nu e. Adică are, într-adevăr, este vârsta, este... chestia asta de vreau și eu să fiu mișto, da, dar ești mișto dacă bei, dar stai cu minte în locul tău și nu faci chestii teribiliste și nu te urci la volan. Asta nu e mișto. Da, și mai ales la o vârstă, știu că și creierul nu se dezvoltă cum ar trebui dacă beți foarte mult alcool, dacă voi consumați anumite substanțe, nu este ok. Deloc. Și mai ales eu sunt genul ăla de om care bea un păhărel de vin la o mâncare, dar din nou, nu să mă urc la volan. Da. Cel mai probabil, poate sunt și eu în oraș, mă întorc tot așa cu un ride sharing, cu un Uber, un Bolt și așa, dar, din nou, că știi că vorbeam și despre chestia asta, că încă un motiv pentru care trebuie să vă luați carnetul, cel puțin ca femei, dar și ca bărbați, dar mai ales ca femei, siguranța. Siguranța, da, pentru că am niște experiențe minunate cu o aplicație din asta de ride sharing. Vă dau așa super puțin context, poate facem un episod separat dacă vreți un episod de genul comentați, pentru că aș avea experiențe, cred că și Oana. Și eu. Dar mai mult cu taxi. Da. Și vreau să spun așa pe scurt faptul că mi-a dat un sentiment foarte rău, pur și simplu aveam o presimțire foarte rea. Era extrem de mizerabilă mașina aia, adică n-am urcat niciodată într-o mașină să fie bancheta pătată, sticle, șervețele. Mi-a dat un vibe foarte prost. Nu s-a închis mașina imediat cum am urcat. În general, mașina când pleacă se și închide și e total ok, știu chestia asta. Dar a închis mașina la ceva minute după ce am plecat, adică el a închis-o. A făcut așa. Și în momentul ăla eram așa. I'm in danger! Alo, Solo, te rog frumos să stai cu mine în telefon. I-am spus altceva, bineînțeles, i-am dat mesaj să mă sune în secunda aia. Dar am simțit ca și când this is my life here, e viața mea la mijloc, trebuie să fac ceva și să mă audă ăsta, că mă așteaptă cineva. Și efectiv l-am pus pe Solo, pe iubitul meu, să iasă în stradă. Am spus, ieși în stradă și așteaptă-mă în stradă. Și el nu prea înțelegea. Nu prea înțelegea pentru că ai spus că în general femeile ar trebui să aibă chestia asta pentru că femeile trec prin anumite lucruri și într-adevăr eu nu am auzit bărbați care să se fi simțit în nesiguranță în taxi, spre exemplu. Pentru că biologic, cumva, bărbații sunt mai puternici, ok, nu putem să negăm chestia asta, evident. Noi... Este efectiv fizicul. Da, și... Normal că din moment ce noi suntem crescute și într-un anumit fel de multe ori de societate, ca și cum
trebuie să taci, trebuie să nu zici nimic sau dacă te simți în pericol, încearcă să ieși din situația aia. Dar la băieții fate o chestie aia, dacă îmi zice ceva, păi eu sunt aici. Și de asta nu prea se atacă atât de mult între ei, dar femeile sunt o țintă mai ușoară, din păcate. Să ai grijă cum te îmbraci și dacă vii din club. Vina ta e mereu. Dacă vii din club, frate, în club nu te duci cu plovere pe gât și cu, nu știu. Te îmbraci și tu de club, what the fuck, dar oricum Da. poți să fii și dezbrăcată, nimeni nu are dreptul să dea vreodată vina pe tine. Dar Exact, dar îți vin chestiile astea în cap, gen eram acolo în spate și zic, bă, trebuie să, nu știu, să fiu mai ciufulită, să fiu mai gen, să nu se uite la mine, efectiv, pentru că e chestia aia, nu vreau să fiu ținta unor comentarii sau poate, Doamne ferește, chiar ceva nasol ce poate să se întâmple. Oricum te învinuiești mereu Da, fetelor, fără cum? să vei, chiar că niciodată nu e vina victimei, întotdeauna mai tin, știi? Dacă poate n-aș fi plecat la aia, dacă nu aș fi făcut asta, dacă nu m-aș fi uitat la el, dar chiar că tu ai simțit lucrurile astea, tu nu ai fost în niciun fel De vină. Da, știu. Dar astea erau gândurile mele atunci. Da. Și a oprit cumva mașina și nu mai puteam să fiu atentă la el. Am auzit ceva cu finalul de benzină și m-am gândit eu în capul meu că m-a întrebat dacă poate să oprească. 2 minute, făcea 2 minute și zic, nu, te rog frumos să mă duci acasă. Putea să fie, după aia m-am simțit cumva, eram, dar dacă omul ăsta chiar vrea să bage benzină și după m-am gândit, Paula, nu, dacă vrea să bage benzină și e pe roșu, nu trebuia să accepte comanda ta. Exact. Punct. De ce în timpul comenzii tale trebuie să fac asta? Niciodată nu mi s-a întâmplat chestia asta și mai tare eram, Doamne, ăsta vrea să facă, să se abată de la drum și vrea să caute scuze. Și am zis nu. Și apoi s-a văzut așa că era supărat, era foarte așa. Și tot eu în continuare vorbeam la telefon și eram, și era ce s-a întâmplat? Zic, nu, nimic, acum ajung, să mă aștept. Dar mă aștept jos, că mergem după acolo, nu știu ce, eu, ca să, încă o dată, să înțeleagă faptul că eu sunt așteptată. Nu ești singură. Exact. Și când am ajuns, efectiv, a stat pe loc foarte multe minute, m-am uitat în spate și tot nu plecase. Și mi-a dat un vibe creepy, foarte creepy. Avea așa o șapcă pe cap, era super rigid, nu știu, mi-a dat un vibe foarte creepy și știu că nu sunt singura care a simțit chestia asta, dar în seara aia i-am zis, eu nu vreau să mai simt așa ceva în viața mea. Mi-a fost frică să-i dau și eu stea, deci încă o chestie, mi-a fost frică, mă gândeam, Doamne, ăsta știe unde stau. Și să-i faci reclamații, ți-e frică. Mi-e frică, efectiv mi-a fost frică, pentru că nu știu cum funcționează aplicațiile astea, nu știu cât de anonime sunt. Eu îmi doream cumva independența aia pentru că voiam să am puterea în mâinile mele în momentul în care îmi doresc să merg undeva, să pot să merg încă o dată când vreau eu, unde vreau eu, la orice oră și să nu mai simt sentimentul ăla că sunt în pericol. Că nu e safe, efectiv. Da, exact. Din fericire, experiențele cu ride-sharing-ul sunt mult mai ok decât cele cu taxiul, dar tot nici nu pot să controleze 100% ce fel de șoferi au, știi, mereu, dar și acolo eu am avut experiențe, dar a trebuit să fie un episod separat, efectiv, Clar, am avut destule. Dacă și voi aveți experiențe, puteți să le trimiteți pe mailul nostru la douăvorbe@gmail.com. Va fi aici pe ecran sau în descriere. Pentru că eu sunt sigură că sunt multe povești. Multe. Și de la băieți și de la femei. Exact, mostly de la femei, I know, so... Da. Mă gândeam cumva să ne întoarcem și la povestea acestei fete. Tu ai dat câteva sfaturi, aș vrea să o fac și eu. Exact. Pentru că ea practic a întrebat dacă am fi fost noi în acea situație sau cititorii în această situație, ce ar fi făcut sau ce am fi făcut noi. Tu, cel mai bun răspuns a fost schimbă instructor. Da, efectiv. Asta ai pus punctul pe ei, super, ai zis ce trebuia, știi? Da. Schimbă instructor, pentru că deci contează extrem de mult, exact ca la școală. E important să ai un mentor sau un profesor super ok care să te îndrume. Nu e ok să ai pe cineva care te ironizează, care își bate joc de tine, care nu te prețuiește și din nou este vorba despre școala de șofer. Normal că nu știi când te duci. Da, e total normal, trebuie să normalizăm chestia asta. Să normalizăm și nu e nicio problemă și frica și anxietatea e posibil să vină și dacă ai cel mai bun instructor, dacă poate ai experiență sau ești pasionat de domeniul ăsta.
Frica Da. și anxietatea sunt normale. Eu cred, nu știu, asta e mai mult și o credință personală de-a mea. Să fii curajos nu înseamnă să nu-ți fie teamă, știi, să nu-ți fie frică. Să fii curajos înseamnă să faci ceva în ciuda fricii, știi? Ce frumos. Yeah! Foarte Sună frumos. așa ca spus. dintr-un desen animat. Urmați-vă visul. Urmați-vă visul, Nu chiar vă că fie vi- teamă. Pentru că eu, sincer, tot așa, în ciuda faptului că mie foarte teamă, trebuia să conduc pentru că mă gândeam, așa nu o să mai fie teamă, trebuie să o fac. Și ce mă mai ajuta pe mine, tot chestia asta, cred că și pe tine la fel, să nu te mai gândești că mă claxonează, mamă, mi-e frică. Și dacă te claxonează, și dacă nu știu, se supără vreun șofer în trafic, că mergi tu mai încet, Da. sau aștepți mai mult să te asiguri, ignorați, pentru că tu, Doamne ferește, dacă faci vreo prostie în trafic, da? După șoferul ăla o să plece, nu o să mai aibă treabă cu tine. Exact, Dar da. tu rămâi acolo. Adică mai bine te asiguri de câte ori vrei, ignori oamenii din trafic care te buioiază, tu să fii foarte, foarte calm. Și acum ajută chestia asta, să fiu calmă, să nu mă intereseze, să fiu ok. Și eu sau din nou să te înconjori cu oameni. Cu oameni ok și potriviți, care nu te stresează, care te înțeleg. Și în legătură cu stereotipurile acestea de gen privind condusul, bineînțeles că toți am auzit de astea cu Doamne, ce prost conduce, sigur e femeie la volan. Doamne, de câte ori am auzit chestia asta și spre rușinea mea, începusem și eu să zic. Pentru că în mediul meu asta auzeam tot timpul. Aoleu, ce parcare face asta, sigur e femeie. E, sigur e femeie. Și după aia mai treceam pe lângă, mai e și blondă. Mamă, și Știi? asta, mamă, și Noi asta. Și eu mai blondele. sunt, exact, noi mai suntem și blonde. Da, accept glumele de blonde de la blonde, Atât. dar dacă ai altă culoare de păr, nu, just don't. Just don't, cause you're not in our clique. Noi suntem un fel de crib aici. Yeah, it's like our crib, it's our clique, it's our group, the fuck? Dar gen, faza e că eu să știi că am cumva exact în polul opus, cum adică e femeie, am și pe așa, am. Da. Cum adică, ce vrei să zici, doar că e femeie la volan? Dar în același timp, chiar mă gândeam, dar ce contează femeie, bărbat, poate nu are schigurile alea e, conduce gen. prost și punct, e șofer prost. Da. Nu contează ce ești, femeie sau bărbat, că real vorbind și după ce o să citim niște statistici, chiar o să vedeți și voi că așa este, nu contează că ești femeie sau bărbat, unii pur și simplu nu au skill-ul acesta de a conduce ok. Da, dar în același timp mie mi se pare că se mai iau foarte mulți și de alți oameni la volan, doar dacă, uite, merg mai încet sau stau pe prima bandă și scig oamenii. Nu e Da. ca și cum, nu știu, că da, ok, mai sunt unii oameni pe a doua bandă și merg extrem de încet și îngreunează traficul, înțeleg anumite situații. Da, și cealaltă... Ce altă fața monedei. Exact. Dar așa, când omul poate și face treaba sau ia și lui puțin timp să parcheze sau asta nu mi se pare chestii grave, că frate, poți să aștepți și tu 50 secunde, dar mulți nu așteaptă nici la semafor, frate, abia se face verde și stau cu mâna pe claxon. Da. Tic-a. Și vorbind de claxon, știu că nu este legal să claxonezi când vrei tu, unde vrei tu. Da. Trebuie, într-adevăr, când este un pericol din ăsta pe care se întâmple. Iminent. Exact, dacă intră cineva, dar vrea să iasă din parcare și nu te vede pe tine și tu îl titui ca să se oprească. Dar nu așa, oricum, oricând. Eu cum în e... tramvai, avea mamaia mea o vorbă, de fapt încă o are, Da. încă zicea, eu în tramvai. Da, în București este ceva, nu știu, ambient, așa cum sunt rândunelele în alte orașe, la noi este claxonul. Și înjuratul, sincer, în același timp, uite că tot vorbim despre șoferie și de asta, câteodată mi se pare imposibil să nu mai scoți vreo peră sau să mai ții la volan. Eu încerc să fiu foarte zen. Pentru că sunt la modul Să fie așa. I'm just a girl, conduc, să mă gase toată lumea în pace. Mamă, dar te mai apucă nervii ăia, ceea ce din nou nu e ok. Deci vreau să fac o mărturisire. Astăzi am fost împreună să luăm ceva de la magazin. Și am hotărât să mergem cu mașina mea, să conduc eu, iar Oana să fie princess passenger.
I loved it. Și eram noi așa foarte hi-hi, ha-ha și eram, bă, ce te bagi așa, bă, stai cu minte și bip, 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 pentru bip. că recunosc că spun câteva chestii la volan Nu suntem ipocrite. și apoi eram așa, hi-hi, gata, Am a continuat trecut. și vorbeam despre altceva. Am... Și apoi am întors, bă, nu te mai bă. Da, și eu oricum, eu din moment, și dinainte să-mi iau carnetul, am așa că mă învățase și ai mei, uită-te dreapta, e liberă. Să Oricum fii eu- copilotul ăla super bun. Da. Vezi că aici faci dreapta, vezi că știi și cu Waze-ul și cu hărțile, așa foarte bine, vezi că ăla încearcă să intre pe oamenii ăsta. Și astăzi am în sentimentul Paulei, mă, nu te băga, stai acolo. Și de asta Da. zic, fete, nu suntem genul să zicem, Doamne, eu niciodată, te mai ia fete la Exact, volan, exact, știi? te mai ai, it's ok, dar nu face discriminare, adică eu de multe ori, după cum v-am zis, Jignește-i pe toți la fel. jură pe toți, dă mame la fel și dă tați poți să înjuri. Dă toți părinții segari. Exact, noi asta vrem să spunem, înjurați pe toți la fel. Glumim. Nu este chiar o glumă. Adică Glumim. dacă trebuie să vă abțineți cât de mult puteți, pentru că eu niciodată, adică mai mult în mașina mea fac chestia asta, niciodată în viața mea nu am deschis geamul să Doamne înjur, ferește, nu, să nu, mă nu. iau la, nu știu, trântă cu ei sau Nu, să nu exagerez, merită. să iurmăresc, să... Nu Doamne, merită. Nu merită, adică normal, mai jignești și tu mașina ta până nervii tăi, dar niciodată să nu faci ceva grav, cum fac mulți frate, gen provoacă și accidente, știi, când urmăresc alte mașini, că se enervează. Aoleu, deja acolo mi se pare un subiect din ăsta de mă ia pe șira spinării. Da, e dubios. Super dubios, da. Dar, da, voiam să zic că, cum aveam eu chestia să zic că asigur e femeie înainte, de multe ori, ce credeți? Era bărbat. Și eram, Da. deci erai bărbat și conduceai prost. Da, eu câteodată mai aveam chestia asta, să zic, pentru că tot auzeam chestia asta în jurul meu, sigur e femeie, pur și simplu, pentru că voiam să fiu bită, eu ziceam, mamă, ce prost conducerea, sigur e bărbat. Tu zici că erai copilul ăla mic, ba tu! Exact, ba, tu sigur e bărbat, sigur nu e femeie. Dar Ce sincer, inocent, așa, știi? Da, sincer, e cam irelevant că în același timp, uite, știi cine a postat asta? Poliția Română, efectiv. Deci fiți atenți, listen up, că e important. Poliția Română în anul 2018. Ei spun așa, în ce privește, m-am încurcat puțin, dar Avem ignorați și emoții, voi. stați puțin. Da. În ce privește vinovăția, proporția este ușor mai scăzută, da, la accidente rutiere. La? Femei, da? Ia Femeile fiind de 6-7 ori mai puține decât bărbații aflați în aceeași situație. Dar în același timp, eu de să zic, câteodată la unele statistici trebuie să faci o analiză. Că în același timp, în altă statistică am citit că unul din 3 șoferi este femeie. Deci sunt mai mulți bărbați. Deci, Da. în același timp, dacă le pui în balanță, am impresia că nu contează, frate, sexul, nu contează cine ești, ce ești, femeie, bărbat, unii oameni conduc mai ok, unii oameni conduc mai prost, nu? Exact, pur și simplu ține de atenția ta, de instinctele tale de șofer și, nu știu, câtă dedicare ai către acest lucru, șoferia. Da, și până la urmă, eu cred că un șofer bun este cel extrem de prudent, este cel extrem de atent, nu trebuie să fii teribilist și să faci piciorul la mașină și să crezi că ești zeu. Mie nu mi se pare că asta face un șofer bun. Un șofer bun e prudent, este atent, nu merge super repede, nu știe, nu știu, toate chestiile despre mașini și părțile mașinilor și dacă ești pasionat, that's ok. Da, e super ok. De asta zic că ok, ne detașează puțin treaba asta, diferențiază faptul că eu nu sunt pasionată de mașini. Eu m-am urcat în mașină, dacă mi s-a stricat ceva, țip. Apare un emoji. S-a stricat, alo, eu nu știu ce să fac cu ea, veniți, luați o reparație, să-mi aduceți înapoi ca eu să mă urc la volan și să merg în continuare. Adică recunosc că aici este o mare diferență între femei, bărbați, pentru că bărbații sunt și pasionați. Mai sunt și femei care sunt pasionate. Da, adică nu doar... Mai puține, într-adevăr, adică unde recunoaștem, unde nu. Mai puține femei decât bărbați, nu știu exact dacă din societate sau pur și simplu.
Să It's știi că eu justice. cred că e și foarte mult de background, pentru că ai observat că pentru foarte mulți băieți e mai ușor să fie pasionați de mașini, pentru că tații îi iau imediat. Hai din cu copilărie, tati, da. știi? Hai Da. cu tati să conducem, hai nu știu ce, și pentru fete multe ori nu fac asta și poate unele femei chiar sunt pasionate, dar nu au avut o deschidere mai devreme în viața lor, știi că de asta? Și asta e un motiv. Și asta poate fi un motiv, sigur. Da. Dar din ce am observat eu în viața mea, Da. eu nu am fost la nicio femeie mecanic până acum. Deși cu siguranță poate sunt undeva. Da, dar mi-e pensa că este și un domeniu destul de greu, adică E greu, asta zic. Da, greu și că eu să fiu pasionată și să mă duc acolo să fie nu știu câți bărbați, păi mi-e frică, sincer. Mi-e frică să lucrez acolo. Da, da. Vă spun cum n-a pe inimă, e un fel de, nu știu dacă știți chestia aia Chirurgman. Chirurgman nu înseamnă neapărat, frate, omorâm toți bărbații, iurâm. E ca și cum, dacă sunt 10 bărbați pe stradă, da, eu nu o să mă gândesc, băi, 8 dintre ei probabil sunt nașpa, dar 2 sunt ok. Sau poate sunt toți ok. O să traversez strada că e un grup de bărbați. Da. Știți? Poate sunteți toți ok ăia, dar n-am cum să știu. Și exact chestia asta, bă, mi-a fi frică, știi, să fac parte dintr-un domeniu ăsta dominat de bărbați și de asta e destul de greu ca și femeile să aibă deschidere. Da, așa Știi? că, nu știu, mi se par tare rău femeile astea. Sunt badass. Da. Bravo, femeilor. Bravo, fată! Bravo, fată, da? Știi ce am observat eu? Ce? Că foarte multe femei poate n-au fost lăsate din anumite împrejurări, căsnicie, copii, bla bla bla, să ia permisul, nu că n-au fost lăsate, dar nu s-a întâmplat pentru ele. Din păcate, poate lăsat este un cuvânt bun pentru că sunt subjugate multe femei, știi? Da, e și, nu știu, cred că asta face parte din realitate, din păcate. Din păcate, da. Dar, cumva, pe la 50 de ani, eu văd multe femei la 50 de ani care și-au permisul. Și eu la fel, gen la școala mea de șofer, tot așa era o doamnă, dăuse de foarte multă, dar ea nu, tot avea speranțe și zicea că vreau să-mi iau canetul, și era foarte capabilă, dar era mai, din nou, din moment ce nu avusese experiențe așa mult independente. Da, e mai greu puțin. Dar ce tare că ai zis asta, chiar Da. mi se pare foarte tare. Și mie. Și asta este fix treaba aia de la început, deși spunem noi că e mai bine să-ți iei permisul cât mai tânăr și să-ți iei chestia asta așa de pe listă, niciodată nu este prea târziu. Da, chiar niciodată, mi se pare atât de nice, dar... Da. În același timp, depinde că o anumită vârstă, poate prea înaintată, când Da, te nu lasă cred că mai vederea, poți. când, da, nu mai Dar e poți. destul de înaintată, nici nu știu. Legea care e? Până la ce vârstă poți conduce? Haideți să 70? căutăm. Suntem puțin confuze. Da, suntem a little bit confused. Poate ne rămăriți voi în comentarii mai bine. Dacă Noi, știți, da. Da, dacă știți. Noi cam asta am găsit. Știți ce nu-mi place mie? Că e destul de greu să găsești statistici super oficiale, așa ai observat? Da. Adică de multe ori găsești articole și poți să fie Știri. fake news. Da. Așa, și aici scrie: odată cu înaintarea în vârstă, reflexele și abilitățile de conducere ale oricărui om scad. Din acest motiv, de multe ori s-a discutat despre introducerea unui prag de vârstă, dar el nu există. Da, el nu există. Eu asta înțeleg, că nu există un prag de vârstă, dar se discută ca după vârsta de 70 de ani să se reînnoiască din 5 în 5 ani. Cred că exact asta se face, iar în cazul persoanelor peste 70 de ani să se limiteze la 5 ani. Astea sunt, da, ai dreptate, astea sunt dezbateri. Dezbateri și directive pe care Uniunea Europeană dorește să le implementeze, dar nu sunt implementate. Și cel mai probabil va mai dura câțiva ani până va fi implementată această directivă UE și în țara noastră. Și culmea, uite ce știre. Citește și accident provocat de o șoferiță de 74 de ani. Damn, girl! Adică înțeleg că în același timp ce mai probabil își dau și ei seama și nu mai conduc, adică mulți nu mai conduc că își dau seama că nu mai pot, dar de simțea mi se pare puțin danger și pentru ei și pentru alții. Adică, nu Depinde știu. foarte mult în ce stare este omul. Da, de persoană, că poate să fie un om super healthy Exact. și mișto la 70-75 Exact. de ani, nu știu, vede super bine, e super... Deci, healthy. să vă zic o chestie, eu eram în Uber dimineața, eram leșinată de somn și văd un om mai în vârstă, se vedea că este în vârstă, cu un rucsac în spate, cu apica acolo, ninja, era ger, era un grad de cu minus și făcea jogging. I love that. Și eu eram,
my God, n-aș putea să fac acasă, mi-e sombră acasă și el acolo făcând jogging, m-am simțit prost. Dar el sincer trăia, că și eu când îi văd sunt așa, Doamne, tu chiar trăiești viața asta, Exact. frate. Da, e rău. Mi se pare amazing, efectiv. Și concluzionând, chiar vrem să știm părerile voastre și experiențele voastre. Știu că, din păcate, multe sunt negative la școala de șofer și cu instructori și destul de multe, poate hărțuiri, poate abuzuri, poate vorbe nașpa. Și vrem să aflăm totuși experiențele voastre și în comentarii, dar și pe mail-ul nostru. Cred că am adus aminte și mai devreme, dar vă mai aducem o dată aminte de la douăvorbe@gmail.com. Vă așteptăm cu poveștile voastre, chiar și pozitive, pentru că de ce nu, sunt sigură că acolo sunt și niște povești frumoase, putem să ne ajutăm între noi să găsim instructori ca lumea, după cum a zis și Ioana, să mergeți la ea dacă vreți un instructor ca lumea în București, dacă vreți în Slatina veniți la mine, că și eu am un instructor super, super tare pe care îl găsiți acolo. Și da, cam asta a fost în episodul de astăzi. Și also, pe Gmail-ul nostru puteți să ne trimiteți tot felul de experiențe de ale voastre. Vom încerca să menținem anonimatul. Nu vom încerca, sigur vom menține anonimatul dacă nu doriți să vi se șeruiască identitatea. Dacă doriți, e ok, we can do that also. Și puteți să trimiteți efectiv orice experiență. Orice domeniu, orice subiect, pentru că sigur îl vom integra într-un episod viitor. Exact. Dacă nu ați făcut încă asta, vă rugăm din suflet să dați un subscribe pentru că ne-ar ajuta tare, tare mult, să dați un like acestui videoclip pentru a merge cât mai departe, să ajute cât mai multă lume și da, cam acestea au fost vorbele de astăzi. Și trebuie să creăm un spațiu safe pentru tot felul de subiecte. Știu că nu se discută atât de mult, știi, despre școala de șofer și anxietatea și frica, care vin cumva odată cu chestia asta și trebuie să creăm din nou un spațiu safe pentru toate subiectele și apăsați și acel clopoțel dacă vreți să fiți notificați de fiecare dată când postăm noi. Pagăriz!